Invitata noastră, psihoterapeuta Cristiana Trifu, explică foarte clar ce este feminismul, ce nu este și cum putem să-l privim fără frică, fără prejudecăți și fără clișee. Ideea asta de interacționezi cu un bărbat și ți-e atât de teamă că nu o să te placă sau ți-e atât de teamă că nu ești tu ce trebuie ca om, că te gândești, ok, ce l-ar face fericit ca să devină asta, nu? Colega noastră, Alexandra, stă de vorbă cu un medic ginecolog despre controalele regulate, semnalele de alarmă și cum putem avea o relație mai sănătoasă cu propriul corp. Este important să facem vaccinul fetițelor și băieților înainte de a lua contact, practic, cu virusul HPV, înainte de începerea vieții sexuale. Happy Cafe, de luni până vineri, de la ora 15:30, la Happy.